este, e criminal ăsta, mă. E criminal ăsta, mic. Bă, dar de prima e nenorocire cu el. E nenorocire. Așa clarinetist periculos. Vă pup pe toți. Vă pup. Da, normal. Ăsta e chiar pe bune minune. Dar bine, și studiază. Și studiază, bravo lui. Vă pupăm pe toți. Vă pupă pe toți. Da, e un clarinetist care e bombardier. Și arăt acum o piesă care va rupe țara în două. E surpriză, surpriză. Surpriză, surpriză. Urmește alte nebunii, alte. Da. Deci e bombardier copilul ăsta mic. Chiar suflă și frumos, are un sunet foarte frumos și cântă bine rău. De-aia am vrut să apar foarte puțin cu el, nu o să vă rețin prea mult, fiindcă am făcut acum i-am arătat ceva și a prins-o foarte repede și m-am cam speriat așa și eu de el. E ceva... E bine. Bine, hai, v-am pupat pe toți și revin eu altă dată. Pupăi? Vă pup, la revedere. Pa, la revedere, pa. Mulțumesc pentru inimioare.